dimineața, zânele mele, frecații vă unesc, ca de obicei voi cereți, eu execut. Bună dimineața, zânele mele, frecați-vă un ce vreți voi pentru această bârfă. Frecați-vă un S, aș spune eu, în mod obișnuit, însă pentru bârfa asta sunt dispusă să vă las și la o macea. Tot bârfă globală să vă numim, doar că suntem un pic mai aproape de casă, e bârfa de peste Prut, dacă vreți. Nu mă așteptam în viața mea să se ajung atât de departe cu acest subiect. Mi-a fost foarte rău astăzi, sunt răcită, dar nu puteam să vă las nebârfite sub nicio formă. O să vă rog din suflet, înainte să intrăm în subiect, vă rog din suflet, dați un subscribe, lăsați un subscribe la sora voastră. Deja, nu știu, e al 3-lea clip de când m-am apucat de YouTube, cred că e al 3-lea sau al 4-lea clip. Îmi place foarte mult ce se întâmplă aici, îmi place foarte mult să mă exprim pe larg. Vă mulțumesc din suflet pentru toată susținerea pe care mi-ați arătat-o până acum. Îmi cer scuze că sunt un pic răgușită. Astea sunt condițiile, ce o să faceți? O să vă găsiți altă țață bârfitoare preferată? Foarte slabe șanse. Dacă tot nu o să vă găsiți o altă țață bârfitoare preferată, dați subscribe și un like la clip acesteia. Vă mulțumesc din suflet, zânele mele, sunteți absolut minunate. Haideți să-i dăm drumul, așa, cu ce știu eu și cu ce research am făcut eu până acum. Deci, Andreea Bostănică și Iuliana Beregoi. Wow, despre Andreea Bostănică eu am mai discutat, întrucât nu sunt foarte de acord cu ce postează și cu ce promovează în social media. Am mai avut 1-2 clipuri pe TikTok despre ea, nimic wild. Adică am încercat într-un fel așa să nu dau în ea, că nu am de ce să dau în ea, dar asta nu înseamnă că sunt de acord cu ce promovează. Vreau să dau un disclaimer de la bun început în acest clip, nu sunt în nicio tabără, nu sunt în nicio echipă, mi se pare că amândouă au defectele și calitățile lor. O să încerc să prezint toate lucrurile cât de biased se poate, not biased, îmi cer scuze, dar mai face și noi un râs-o Caterinca acum la început, cât se mai poate, pentru că spre finalul clipului lucrurile devin penibil de serioase și nu știu cât o să mai meargă să facem glume și râsuri. Cine sunt aceste două fete? Deci vorbesc la liber, din capul meu le fac așa o caracterizare, nici nu am vrut să fac vreun script pentru acest clip, nu există scripturi, vorbind în capul nostru, așa, ia să vedem ce îmi bese mie mintea în următoarea oră. Andreea Bostănică, fată, dacă vreți, stil Georgina Rodriguez, mi se pare că s-ar vedea ea în capul ei, așa, Dubai, cadouri scumpe, luxury, lifestyle, promovează tot felul de chestii, tiktokeriță și cântăreață, zic, întrucât se pare că fetelor ăstora și Iulianei Beregoi și Andrei Bostănică le pute cumva termenul de tiktoker, nu vrea niciuna să fie considerată doar o tiktokeriță, ambele să bat cu pumnii în piept să fie cântărețe, ambele își doresc să fie cântărețe și sunt cântărețe, doar că dacă vreți, cumva pe mine mă deranjează chestia asta de noi suntem artiști. Un pic mult, surorile mele, dacă mă întrebați amândouă, până la artist e mult. Artistă e Delia, dacă vreți. Până acolo e mult de mâncat și ce așa rău n-a fi tiktokăria, că nu înțeleg până la urmă. Acum eu sunt și youtuber și tot îmi place să fiu tiktokeriță. O să mă mândresc toată viața cu faptul că am pornit de pe TikTok. Nu înțeleg unde e problema, n-a pornit de pe TikTok, în fine. Iuliana Beregoi, această Hannah Montana a Basarabiei, care cumva mi se pare că în ultima vreme a încercat așa să se reinventeze. De la fetița aia cu minte, inocentă, cum era și Miley Cyrus când era mică, acum se duce pe la podcasturi, pe la Bursucu, zice pe unde și-a mai dat-o dânsa, pe unde a mai făcut ea dulce dragoste pe locuri publice, cu cine, în ce fel, nu că ar fi o chestie de shame-uit, sub nicio formă, fiecare e liber să facă ce vrea, cu corpul și cu viața lui, doar că nu sunt tocmai lucruri cu care ar trebui să te mândrești și pe care ar trebui să le spui public în momentul în care ai o audiență majoritar formată din copii și tu știi lucrul ăsta, că vezi cine îți vine la concerte, vezi cine îți ascultă muzica, vezi cine te urmărește pe social media și așa mai departe. Același lucru valabil și pentru Andreea Bostănică, nu mă înțelegeți greșit, că și pe Andreea Bostănică tot copile o urmăresc. Și în momentul în care tu afișezi o viață de lux, de apartamente, case, mașini în Dubai, știm cu toții că nu se fac bani ăștia așa ușor de pe online, oricâte live-uri pe TikTok ai face, ce faci sora mea, faci live 24/7, dă-ți apartamente și case și mașini. Am aflat ulterior că nu erau ale ei luate din banii ei, o să vorbim și despre asta, o să ajungem și acolo. Problema mea cu Andreea Bostănică în primă fază a fost că a avut un TikTok la un moment dat, un rant pe TikTok în care a zis că ei nu-i trebuie bacul, că ce trebuie școală, că ea n-are școală sau că ea abia a luat bacul
sau n-a luat bacul, nu mai știu ce zicea pe acolo. Ia uitați-o ce bine a ajuns ea în viață. Ei bine, nu e așa. Pentru că da, există domenii creative, dacă vrei. Există domenii în care nu te întreabă nimeni ce școală ai terminat, dar sunt foarte puțini oameni comparativ cu câți oameni există pe lumea asta care ajung să lucreze în domenii în care nu te întreabă nimeni ce școală ai terminat și contează mult mai mult ce ai făcut și ce experiență ai. Pentru majoritatea oamenilor este foarte important să termini o școală, să ai o diplomă la mână și așa mai departe. În momentul în care tu ai o audiență de copii și vii și le zici, bă, gen, nu vă trebuie școală în viață, ei da, eu atunci am o problemă cu chestia asta și am încercat într-un fel să îi atrag atenția pe TikTok. Aici asta a fost, cred că, singura mea intersecție cu Andreea Bostănică în această viață. Cu Iuliana Beregoi n-am avut, cu toate că, știți ceva, dacă un părinte este dispus să dea 1000 de euro să-și trimită copilul într-o tabără cu Iuliana Beregoi, cine sunt eu să mă bag și cine sunt eu să-l contrazic? Aș plăti eu banii ăștia să o trimit pe fimea într-o tabără cu Iuliana Beregoi? Niciodată în viața asta. Există părinți care aleg să facă lucrurile astea pentru copiii lor, sigur, și cine sunt eu să le atrag atenția. Însă apăruseră filmări din taberele organizate de Iuliana Beregoi în care ea refuza să facă poză cu copiii, în condițiile în care părinții acelor copii plătiseră 1000 de euro ca ei să fie acolo. Sora mea, de 1000 de euro pe cap de vită forajeră. Nu că făceam poze cu copiii ăia. Le cântam terimirii dacă mă rugau copiii ăia să le cânt terimirii. În fine, cat aici. Cat aici că mi-am pierdut, nu mai știu ce vreau să zic. Glosul e glos și bârfa e bârfă până la urmă în viața asta. Asta trebuie să țineți minte de la mine. Dacă rămâneți cu ceva de la mine, cu vorbele astea în cap vreau să rămâneți. Glosul e glos și bârfa e bârfă. Bun, și cam atât din introducerea divelor noastre de pe peste prut. Ele se cunosc de mult timp, prietene de mici, foarte Disney type shit. Dacă vreți o Selena Gomez cu Demi Lovato înainte să se certe pe frații Jonas, ele erau ok, erau semi-cunoștință, prietene, something, cel puțin așa știam noi. Da. Până când? Nu știu sigur dacă așa e, dar eu așa știu. Adică take it with a grain of salt. Să duce Iuliana Beregoi în podcast la Bursucu. Eu m-am uitat la podcastul ăla, sinceră să fiu, la doctorul care s-a uitat la podcastul ăla, pentru că n-am putut să mă uit la podcastul ăla, nu pot să mă uit la podcastul de 4 ore, îmi cer scuze. Cumva mi-a clicuit în cap că Iuliana Beregoi vrea să facă o schemă de tip Ariana Grande sau Miley Cyrus, cumva să scape de imaginea asta de fetiță inocentă și gata, să înflorească într-o femeie strong, senzuală. Și ce a înțeles ea prin lucrul ăsta a fost că e ok să mergi să îți expui experiențele sexuale și așa mai departe, toate tâmpenile pe care le-a mai ieșit pe acolo. Nu le-a zis de bunăvoie, într-adevăr, nu le-a zis de bunăvoie, au fost scoase de la ea, de la Bursucu. Ok. Într-o cabină de probă. Eu v-am spus că ascunde secrete? Care nici nu vreau să vorbesc, nici nu vreau să intru în subiect, e de o penibilitate ce s-a întâmplat acolo, ceva grav, tu bărbat, în toată firea să stai să o întrebi pe o fată de 20 și un pic de ani pe unde și-o mai dă ea, e științifico-fantastic, dacă mă întrebați pe mine, pușcărie type shit, dar având în spate o echipă de PR, manageri, putea să zică foarte frumos, refuz, nu accept să răspund la asemenea întrebări. Asta mi s-ar fi părut mie corect. Când ești pusă ca persoană publică, nu ca persoană publică, ca femeie, de fapt și de drept. Da, bine, are 20 ceva de ani, dar când ești pusă în fața unui libidinos de genul ăsta care nu te întreabă nimic o oră decât pe unde ai mai făcut tu dulce dragoste, singura chestie pe care poți să o faci din punctul meu de vedere e să zici aleg să nu răspund, mulțumesc, sănătate, ori nu răspund, ori plec. Deci bun, nu s-a menționat în acest podcast numele Andreea Bostănică, din ce am văzut eu. Deci, cumva eu nu am înțeles de unde Andreea Bostănică a fost în podcast la Măruță și s-a apucat să dea din ea. Că asta e invidioasă, că Iuliana Beregoi zicea cu ceva timp pe scenă că lucrurile materiale nu contează și să nu vă afișați cu lucrurile materiale și după ea ce face? Își ia hanorace de la Balenciaga. Că la ziua de naștere a lui Iuliana Beregoi, când a făcut 13 ani, asta s-a așezat lângă gagicăsu și de gelozie. Aia a dat-o afară de la petrecere, a ridicat-o de pe scaune, a răsturnat mesele cu ea pe acolo. Niște discuții de noaptea minții. Pe mine m-a amuzat atât de tare acest bif și această dramă. Mi se părea ceva atât de clasa 7-a, încât am zis că nici măcar n-am ce să comentez și unde să ne ducem în subiect, să ce erau două fetișcane de 20 de ani care se certau pe cine are iPhone-ul mai mare. Să vin eu să comentez ce. Eu am crezut că it's not that deep, puteam să jur că it's not that deep și că it's not that serious, dar de fapt și de drept e foarte deep și foarte serios și o să vedem până la finalul acestui clip. Dar repet, eu am crezut că e așa de care să supără mai mare. Pentru că Andreea Bostănică la Măruță, repet, nu a zis mare lucru în afară de faptul că asta e invidioasă pe mine că eu am case și mașini în Dubai. Când eram mici, era invidioasă pe mine că eram mai frumoasă și că să uita gagicul ei pe după mine.
Nu e o idee bună să filmez eu cu gâtul ăsta în pioneze, dar ce nu facem pentru o bârfă bună? Mi-am pierdut orice idee. Deci Andreea Bostănică la Măruță n-a zis cine știe ce despre chestiile astea grave care s-au întâmplat de fapt. Că Iuliana Beregoi e geloasă pe ea, că citea comentarii urâte de ea pe live. Intra live și citea comentariu în rusă, că și cineva i-a scris: "Я ненавижу Andreea Bostănicu." Scria: "O urăsc rău de tot pe Bostănica." Și a citit și a zis: De la oameni care ziceau că nu o halesc în rusă, în ce limbi mai vorbesc ele pe acolo la ele. "Я тоже ее ненавижу." Adică e ceva de genul... A zis: "Și eu o urăsc pe Andreea Bostănică." Și eram: Că i-a furat gagicul în clasa 7-a și că gagicul lui aia s-a uitat după aia la altă. Drame de copile. Deci eu când m-am uitat tot ce s-a întâmplat legat de ele, am zis, băi, e o dramă de copile, de ce să ne băgăm, în ce să ne băgăm, să ceartă fetițele în curtea școlii, dramă de la Disney când s-au certat Miley și Selena pe Nick Jonas, it's not that deep. Și eu am crezut că o să se liniștească lucrurile. Eu am crezut că după chestia aia, ok, aia a zis, aia n-a zis nimic, aia s-a dus la Măruță, a început să vorbească prost de ea, maxim răspunde și ailaltă și să termină. Dar nu a fost cazul. În concluzie, Andreea Bostănică la podcast la Măruță, în afară de să zică de cât de prea cuvioasă ce e ea și cum pe ea arabul ei prima dată a scos-o la date la biserică la Sfânta Liturghie, că sunt amândoi creștini ortodoxi cuvioși, și cum Iulianei Beregoi îi place viața și îi place să prea curvească cu trepări prin parcări, nimic care să mă fie animat pe mine. Că cine cu cine și-o dă nu este treaba mea, cine vrea să meargă la biserică, să meargă la biserică, cine vrea să prea curvească, nu sunt eu aici să judec pe nimeni. Nu mi-a atras atenția nimic, nu m-a animat nimic din acel podcast al Andrei de la Măruță, în afară de chestiile astea care nu mi se păreau mie suficiente cât să scoatem noi de o bârfă. But the plot thickens. Și Iuliana Beregoi, după, din câte am înțeles de pe un live al Andrei Bostănică, a postat ceva că o să-ți pară rău pentru vorbele de la scos la adresa mea. Cum ar veni? Îi zicea Andrei Bostănică că o să regreți acest program de mi l-ai făcut la Cătălin Măruță în podcast. Și asta a fost gen așa și ia, ce o să-mi faci? Și a început o serie de live-uri. Andreea Bostănică și-a început să-și dea delirul pe live-uri și a început să povestească de chestii care se întâmplau când ele două erau mici. Printre care următoarele. Citez. Iuliana Beregoi avea la adresa Andrei Bostănică tot felul de răutăți. Cum ar fi? Să-i spună că ea are iPhone 7 și cealaltă are iPhone 6. Stăteam în telefon în treaba mea și a venit și mi-a smuls telefonul și mi-a zis: "Dar ce telefon ai?" Și zic: "iPhone 6. Ok, am crezut că ai 7 și mi l-a dat așa. Să o pună să se dea de lângă gagicăsul la ziua ei de naștere. Părinții Iulianei Beregoi ar fi fost răutăcioși la adresa Andrei Bostănică. Mama Iulianei Beregoi ar fi avut o criză când a aflat ce bani ia Andreea Bostănică pe o cântare la un eveniment. Da, mama ei, da. Noi eram prietene. Când a fost rândul meu, nu știu ce mă întreba. Și la evenimentul acela care ai cântat. Și ar fi luat o razna creierul ei când a aflat că fisa ia mai puțin bani. Și cam cât ai luat pe acea promovare, Andreea? Mi-am amintit, îi zic: "Cât?" S-a oprit din amă pieptăna, a plecat în altă cameră, am auzit ceva certuri. Deci niște lucruri, dacă vreți, urâte. Și după aia mi-a zis: "Păi da, că Iuliana a primit mai puțin, deci cred că e o greșeală, cred că nu ții bine minte." Foarte nasoale, că vorbim despre două copile care atunci erau și mai copile, dar din nou, nimic foarte grav. Mie lucrurile astea mi se par hazuri, râsuri, să râdem. Andreea Bostănică a început să o dea în smântână, din punctul meu de vedere, în momentul în care a început să o amenințe pe Iuliana Beregoi, că lasă că pun eu clipurile cu tine și cu un oarecare trapper din parcare, lasă că știu eu că te-ai culcat cu toți. A început să-i adreseze niște apelative foarte urâte, nu mai repet, că știți și voi sound-urile de pe TikTok cu Ești ultima fato. aveai doar 13 ani, nu vreau să folosesc. Cu părul ăla nespălat. Deci te spală pe cap, te rog. Mai du-te la biserică. Cuvinte urâte, neapărat că nu-mi stă în caracter, Și o slobodă la gură, poate, câteodată, da, așa, în intimitatea mea sunt și eu foarte slobodă la gură, dar nu vreau să zic aici de față cu voi, că poate mai să uită copii, poate cine știe. Deci, da, niște lucruri care nu sunt ok deloc din punctul meu de vedere. A amenințat-o pe Iuliana Beregoi cu revenge, că o să posteze niște clipuri cu ea și un oarecare trapper dintr-o parcare. A povestit despre un episod în care o fată făcea un story într-un restaurant și a prins-o pe Iuliana Beregoi în spate, cum să pupa cu un băiat, și Iuliana Beregoi a intrat peste fata asta în baie și a amenințat-o: dacă nu ștergi story-ul, te dau în judecată. Stați un pic, că nu e nici cu judecata asta așa cum zice toată lumea. Nu te duci, dai în judecată și gata, moare toată lumea pe o rază de 700 de metri pătrați. E greu cu dat în judecată. În fine, niște chestii nu inofensive, urâte, dacă vreți, dar nimic șocant, nimic din ce n-am mai văzut pe la Disney Channel în
anii 2000 și ceva. Deci avem această perioadă în care aceste două fete oricum se ceartă foarte repede, gen dați-ne o pauză, luați-vă și voi morții mai ușor, că gen nu putem să ținem pasul. Urmează această perioadă în care aceste două fete se contrariază în live-uri pe TikTok, să contrazic, asta tot amenință, că îi face programe, că pune chestii cu ea pe internet, în fine, până intră în scenă Olga Verbinski, îmi cer scuze, are un nume foarte greu de pronunțat. Cine este această Olga Verbinski? Verbitski. Îmi cer scuze, o să-i spunem doar Olga. Olga este câștigătoarea X Factor de acum ceva vreme. Eu o știam pe Olga, știam câteva melodii de la ea, îmi place de ea. Mi se pare o fată top, o zână, te pup zână. Această Olga iese pe internet și își pune și ea povestea în calitate de fostă cea mai bună prietenă a Iulianei Beregoi. Și povestește că în momentul în care erau mici, erau aceste prietene care făceau școală de canto împreună și cu Andreea Bostănică și cu Iuliana Beregoi aveau acest grup de... Erau alea, știți ce zic? Tess și cu Megan din Camp Rock, alea care făceau I'm too cold for you, you think you're hot, but funny you're not exactly who think you are. Da, alea. Așa erau în capul lor surorile mele și făceau viața, făceau vloguri, bloguri, chestii, socoteli împreună. Olga, o voce mult mai bună decât Iuliana Beregoi după spusele ei. Olga este înscrisă la X Factor de către mama ei, ia preselecțiile, ce se întâmplă acolo. Pleacă la X Factor, trece de audiții și intră într-un fel de bootcamp în casa X Factor, unde, după spusele Olgăi, intră practic în arest la domiciliu, mai aveau puțin să-i pună brățarul la picior. Îi iau telefonul, îi iau tatelea, n-avea absolut nicio legătură cu lumea de afară. În momentul în care Olga s-a dus la X Factor, la audiții, s-a dus cu o piesă. O piesă pe care Republica Moldova a ajuns să o îndrăgească foarte tare prin prisma Olgăi. Cât timp Olga făcea cu executare la sediu Antena 1, Iuliana Beregoi ar fi început să cânte această piesă în concertele ei. Piesă făcută, cunoscută, repet, în Republica Moldova de către Olga. Lumea, bineînțeles că voia să asculte această melodie live pentru că auziseră la Olga și le plăcea. Practic, ce ne spune Olga este că i-a furat acest moment, dacă vreți, pe care putea să-l aibă ea, să cânte acea piesă în fața publicului din Republica Moldova și România, practic furându-i spotlight-ul, atenția, dacă vreți. Olga ne mai povestește cum cât timp ea era la X Factor. Iuliana a făcut tot acest turneu cu piesa ei și a început să o cânte peste tot. A început să ne povestească și cum Iuliana, fiind prietena ei, că ele declarate erau prietene, dar Iuliana era foarte șerpoaică și nu știa așa cum să-i mai fure din voce, din talent, din stil, că este cumva această părere general valabilă că Iuliana Beregoi nu este atât de talentată, ci doar au fost părinții care au împins-o mereu de la spate și au fost capabili să facă orice ca ea să ajungă vedetă și ea de fapt n-ar fi cine știe ce talent față de multe alte fete din Moldova care erau în perioada aia cu ea la canto și pe la școli și așa mai departe. Olga ne povestește despre cum ea era la intrarea pe scenă pregătită să intre în finala X Factor să cânte, a luat-o pe Iuliana cu ea fiind prietena ei bună. Pe Iuliana o durea la 14 direct la Marea Banană de faptul că prietena ei, tovarășa ei, urma să intre pe scenă și își făcea poze cu Carla's Dreams și înainte să intre pe scenă la finala X Factor i-ar fi zis eu oricum nu cred că o să câștigi tu, că gen n-ai cum să câștigi tu și eu am venit aici gen doar ca să fac și o poză cu Carla's Dreams. Imaginează-ți să te pregătești să intri pe scenă la X Factor și să zică tovarășa ta oricum eu nu cred că o să câștigi. Mai că e două palme. Cu tot respectul, îmi cer scuze. Dacă e două palme, o lăsam acolo lată, lângă Carla's Dreams, sub pielea lui. O băgam. Deci, mie mi se par amuzante chestiile astea. Îmi cer scuze, îmi dau seama că pentru Olga probabil momentele alea ar fi fost penibile și crunte și dureroase, pentru că și pentru mine ar fi fost, dacă aș fi avut o asemenea prietenă. Dar din afară, îmi cer scuze, eu fiind și o persoană care tinde să ia totul într-un râs și într-o glumă, mi se pare extrem de amuzant. Îmi pare rău, îmi cer scuze. Sunt conștientă că atunci lucrurile astea au durut și că nu sunt lucruri de râs, dar mai râdem și noi un pic până nu o să mai putem să mai râdem. Bun, Olga își face talentul, care talent exista cu Caru și câștigă X Factor. După am înțeles că părinții Olga i-ar fi primit o vizită de la părinții Iulianei Beregoi, care i-ar fi zis, nu știu ce, dacă a câștigat fita X Factor, oricum fimea e mai tare și fimea o să fie singura care o să ajungă vedetă, pentru că noi suntem dispuși să facem orice ca fiica noastră să fie vedetă. Părinți din aia obsedați, deci trimit fetițele pe la concursuri de frumusețe de pe la 3 ani și le țin pe două boabe de
păstăi de care de nimic ca să fie slăbuțe și frumoase și să câștige concursuri de frumusețe când fetițele lor vor să facă basket. Comportament clasic de părinte, de copil de la, nu știu, Disney. Nu știu unde să vedeau, mă, și părinții lui Iuliana Beregoi. Bine, că și mama Andrei Bostănică tot momager de-aia e, manager de-aia mamă care o împinge de la spate să facă numai lucruri nasoale, pentru că, dacă ne aducem aminte, și deasupra Andrei Bostănică au planat foarte multe acuzații. Nu știu cât aș vrea eu să vorbesc despre ele, că am înțeles că domnișoara e bine pe legal, dacă înțelegeți ce vreau să zic. Dar allegedly au existat foarte multe zvonuri, nu sunt confirmate, repet, nimic din ce discutăm aici nu este confirmat 100%, sunt zvonuri, Your Honor, despre niște trafic de persoane până în Dubai, adică și acolo sunt niște chestii extrem de grave, de-aia zic că nu iau partea nimănui, dacă vreți. Până aici, până în acest punct, deci până în acest punct al discuției nu iau partea nimănui, că o să schimbe lucrurile puțin după, because shit is about to get serious. Deci până acum au fost hazuri, râsuri, certuri de copii pe cine a furat melodia cui, cine a luat bărbatul cui și cine are iPhone mai mare. Dar acum încolo începem să dăm în niște smântâni. Iuliana Beregoi nu a ieșit să zică nimic în afară de n-aș vrea să mă implic, nu prea vreau să-i răspund lui asta și așa mai departe. Andreea Bostănică îi face programe pe live non-stop, numai strofe, o ține numai în strofe, numai în 2-10, nu o lasă o secundă să respire și ea. S-a întors un pic roata, i-a făcut un program și lui domnișoara Bostănică, domnul Rizea, acuzând-o de ce ziceam noi mai devreme, că face parte dintr-o rețea de trafic de persoane, Rusia, chestii. Bă, ce credeți că îmi trimis serviciile din Moldova? Notă informativă de Andreea Bostănică. Domnișoara Bostănică, bineînțeles, s-a apărat zicând că toți banii pe care îi are ea îi face din TikTok, din live-uri. Eu nu fac live-uri pe TikTok. Știu că se pot face foarte mulți bani, nu cred că se pot face chiar atât de mulți bani, nu mă bag, nu știu să zic nici da, nici ba. Campanii, din câte am văzut eu, nu prea are, nici din campanii nu să fac genul ăsta de bani, că suntem și noi în online și știm și noi ce sume să învârt. Acolo nu mă bag să comentez. Însă, acu vine partea în care Andreea Bostănică postează un TikTok cu un articol din presa moldovenească. Un articol care vorbește despre o rețea de oameni care șantajează și amenință alte persoane din orașul din care este Iuliana Beregoi. Pozele din acel articol coincid, ușa care se vede, dacă vreți, în acel articol coincide cu ușa casei Iulianei Beregoi, deci înțelegem de acolo că acolo s-au făcut descinderile. La Iuliana Beregoi acasă. Acum începe episodul Sirioja, dacă vreți. Cine este Sirioja? Sirioja este un băiat cu care Iuliana Beregoi s-a certat pe live-uri acum ceva timp pentru că i-ar fi furat contul de Instagram. Dacă mi se aud mațele, îmi cer scuze, mi-e foarte foame. E clipul viral cu Sirioja și cu Iuliana Beregoi care plânge cu Sirioja și îl roagă pe Sirioja să-i dea contul înapoi. Andreea Bostănică ce zice de fapt și de drept? Că familia Iulianei Beregoi ar fi implicată în aceste dosare de șantaj. Coincidențe există, multe, și o să vedem în ce urmează despre ce este vorba. Aici este bomba, aceasta este bomba acestui scandal. Aici, dacă mă întrebați pe mine, deja nu mai vorbim de niște certuri de copile pe internet, de fetișcane pe internet, vorbim despre chestii serioase, mult prea serioase, unde e implicată și poliția. Am înțeles că e o anchetă în desfășurare, deci nu mai este vorba doar de cine și-o dă cu cine în parcări, cine are mai mulți follower pe TikTok. Ce zice articolul pe care l-a postat Andreea Bostănică? Articolul pe care Andreea Bostănică l-a postat spune că în perioada martie 2021-mai 2025 aceste persoane din această grupare ar fi escrocat, ar fi dat țeapă de vreo 50.000 de euro către două persoane creatoare de conținut de pe internet. O să vedem imediat și despre cine este vorba. Aceste persoane ar fi spart, hackuit conturile de Instagram ale acestor persoane și le-ar fi cerut foloase bănești ca să nu distrugă conturile sau să le dea conturile înapoi. Ca o mică paranteză, pentru un creator de conținut, conturile de socializare sunt obiectul muncii. Practic, dacă tu ești șofer și cineva ți-a permisul, ți-a luat pâinea de la gură. Probabil știu că pentru foarte multe persoane chestiile astea sunt de domeniu științifico-fantastic și vă gândiți că it's not that deep, că e un cont de Instagram sau un cont de TikTok. Dar pentru oamenii care din asta se întrețin și pentru oamenii care asta e pâinea lor și așa își
fac ei traiul de zi cu zi, e ceva inimaginabil să rămâi fără conturi. Păi aș face eu crize și spume să rămân fără conturi. Dar minte ăștia cu sute de mii, milioane de urmăritori. Pentru că este foarte multă muncă în spatele lor. Nu zic că e același volum de muncă ca la cineva care dă cu sapa. Dar este muncă și auziți chestia asta din gura mea, o persoană care are și alte joburi în afară de ce face pe social media. Este muncă. Ce faci în social media este muncă, punct. E munca ta și bineînțeles că înnebunești, o iei razna cu capul dacă cineva își bate joc de munca ta. Deci aceste persoane hackuiau aceste conturi de Instagram și amenințau că dacă nu primesc sume de bani sau obiecte sau cadouri, nu o să mai vadă conturile respective niciodată. Bun, asta postează Andreea Bostănică, cumva făcând referire și dând signale că ar fi vorba de Iuliana Beregoi și familia și apropiații ei. Nu știa nimeni ce să creadă, într-adevăr în articol se vede ușa de la apartament care e aceeași cum ar veni cu ușa Iulianei Beregoi și cireașa dă pe tort. Ce m-a făcut pe mine să zic gata, trebuie să vedem ce facem cu acest scandal pentru că s-a ajuns mult prea departe, a fost. Ce m-a făcut pe mine să zic gata, trebuie să vorbim despre asta că nu se mai poate, deja nu mai sunt acuzații, vorbe în vânt, she just got serious, cum ar zice englezul, a fost clipul Danielei Costețchi, care Daniela a ieșit și și-a spus povestea public, încurajată de Andreea Bostănică. Ușa de la apartament. Eu am recunoscut-o și am recunoscut-o după ce am văzut videoclipul postat de Andreea Bostănică. Ușa aia și nu doar eu, dar și jumătate de internet, știi? A ieșit public să-și pună povestea am obosit ce-am. A ieșit public să-și pună povestea nu pot, ce-am, înconjurată. Nu vreau să zic înconjurată, vreau să zic încurajată de Andreea Bostănică. De ce mi iese înconjurată din gură? Încurajată de Andreea Bostănică. O parte din banii pe care eu îi trimiteau mergeau pentru cadouri pentru fata respectivă. De ce s-au făcut percheziții la tine acasă? Pe fata respectivă întreb acum. De ce s-au ajuns până la tine? Buchete de flori, trandafiri. Vezi că se poate să scoți două vorbe legate pe gură? Ești youtuberiță, dacu. Ce, Doamne iartă-mă, nu mai suntem pe TikTok-uri. Bun. Daniela a început să povestească cum, undeva prin 2021, tot acest calvar al ei a început. Când? În momentul ăla, în Republica Moldova, a apărut un fel de anonymous de ăsta pe internet, care a început să șantajeze mai mulți vloggeri, youtuberi de atunci, să le hăcuiască conturile, să le posteze poze, să le șteargă conturile, să le ia accesul la conturi și așa mai departe. Și la un moment dat a pus chiar la story pe contul ei de Instagram care fusese hăcuit o poză cu o femeie de la spate, se vedea doar că e blondă, care părea că s-a sinucis, părea că s-a aruncat de la etaj. Ea atunci, împreună cu acești youtuberi, vloggeri care au mai fost victime, au fost la poliție și au depus o plângere. Din câte am înțeles, nu s-a întâmplat mare lucru până când ea a rămas fără cont, de tot fără cont și played along, a început să-i dea bani acestui om care o șantaja, din câte am înțeles, nu îi cerea numai bani, îi cerea să meargă să cumpere anumite obiecte pe care Andreea Bostănică și Daniela spun că ea le vedea a doua zi la Iuliana Beregoi pe story. De exemplu, acest Anonymous îi spunea: ok, vrei să-ți dau contul de Instagram înapoi? Du-te și cumpără nu știu ce colier de la Swarovski. Câteva coliere de la Swarovski pe care am mers eu personal și le-am cumpărat din banii pe care trebuia să-i dau ție, Stas. Ea se ducea, cumpăra colierul respectiv, îl lăsa undeva ca ăsta să poată să-l ia. A doua zi vedea colierul la Iuliana Beregoi. Ăsta zicea: du-te, cumpără un iPhone 17 sau whatever ce era atunci, iPhone 12. Ea se ducea, cumpăra un iPhone 12 și a doua zi îl vedea la Iuliana Beregoi pe story. Și a zis: ok, e o coincidență stranie. Până când acest Anonymous a pus-o pe Daniela să cumpere un buchet de ceva, un număr penibil de multe flori, 100 și ceva de trandafiri. Buchete de flori, trandafiri, 101 trandafiri, 150 de trandafiri albi. Același buchet pe care ea a doua zi l-a văzut la Iuliana pe story. Chestiile astea deja o dăm adică nu poate să fie coincidențe. Dacă chiar așa e, sunt niște acuzații foarte grave și dacă chiar așa e, cum zic aceste fete, deja vorbim de șantaj, deja vorbim de niște chestii pentru care să face pușcărie foarte mult timp. Nu vreau să mă arunc cu vorbe, las poliția să-și facă treaba. De aici inspirația cu scriu și... Pe lângă toate obiectele astea, ăsta bineînțeles că îi cerea și bani. Daniela a zis că nu mai intră o instanță, i-a dat vreo $13.000.
adică și niște sume colosale, incredibile. Daniela a aflat că este vorba despre un domn cu un nume rusesc-ucrainian care între timp a plecat până Americi, nu se mai știa nimic de dânsul și din noiembrie 2024, din câte am înțeles, a refuzat să-i mai plătească. Nu i-a mai plătit una de un leu, i-a zis că nu mai vrea să-i mai dea nimic, n-a mai auzit de el, până în mai 2025. În noaptea dinspre 4 spre 5 mai 2025 s-a trezit cu un sicriu, cu o cruce, cu data ei de naștere și data ei de deces la tatăl ei la poartă. Tata e director la civilire, pe atunci nu era. Data ei de naștere, care era data ei de naștere, o poză cu ea și cu fetița ei și data de deces care ar fi urmat să fie peste 10 zile. Deci vă dați seama ce-o fi trăit femeia asta, Dumnezeu să ne păzească și să ne ferească pe toți în alea 10 zile. Tatăl ei atunci i-a scris, a întrebat-o dacă e bine, vă dați seama până ce teroare și cum a trăit toată familia și nici nu vreau să-mi imaginez, nici nu pot să-mi închipui cum ar fi să te trezești cu așa ceva la poartă. Cred că nu e ceva în care nu doresc să treacă nimănui pe lumea asta. Fată, dacă vezi acest clip, sper că ești bine, cât se poate de bine. Apoi a început să se trezească cu mesaje pe Telegram la o prietenă de ei de la acest om, pune-i să plătească, că dacă nu o să fie rău, numai rele. Nu se mai știa nimic de cazul era în desfășurare, iar Daniela a povestit cum ea, de la Andreea Bostănică, practic din toate evenimentele care s-au întâmplat în ultimele zile, a văzut și a recunoscut din articolul pe care vi l-am arătat mai devreme, se fac percheziții la 2 case. De una din ele a zis că nu știe nimic, gen nu știe ce cu casa aia. Una din casele din pozele din articol este casa Iulianei Beregoi și a familiei ei, lucru confirmat de Daniela. Da, deci practic să afli de pe TikTok că să fac percheziții la casa Iulianei Beregoi în dosarul care ție nu-ți dă pace și liniște de ani de zile, nici nu vreau să-mi imaginez cum ar putea să fie. De asta am zis că deja s-a ajuns super departe, deja s-a ajuns într-un punct în care acest scandal nu mai poate fi ignorat. S-a dus mult mai departe de o dramă de fetișcane pe TikTok. S-a ajuns la niște chestii extrem de serioase și extrem de grave. E poliția implicată, sunt organele din Moldova implicate. Deja e ceva ce s-a dus mult mai departe de tot ce am fi comentat noi pe acest canal sau pe la mine pe TikTok, pe Instagram. E ceva de nedescris și de neimaginat. Astea sunt ultimele informații pe care le avem. Om trăi și om vedea, vorba poetului. O să comentăm în continuare pe TikTok. Dacă să strâng suficiente chestii, o să mai fac și un clip pe YouTube despre tot ce s-a întâmplat și despre tot ce urmează să se întâmple. Da, vă mulțumesc de suflet că ați stat cu mine la relatarea acestor evenimente. A fost o plăcere să relatez aceste evenimente pentru dumneavoastră, însă nu a fost o plăcere să relatez aceste evenimente așa per se, că nici nu vreau să-mi imaginez până ce a trecut femeia asta. Din toată această dramă, cel mai milă mie și de Daniela, care probabil, nu că probabil, sigur a trecut până niște momente greu de imaginat pentru oricine. O să vedem cum evoluează lucrurile. Iuliana Beregoi încă n-a zis nimic, Iuliana Beregoi încă nu a dat niciun răspuns, cel mai probabil se gândește, cel mai probabil o coace, cel mai probabil nu știm ce să zicem, dar dacă tot ce se spune și tot ce zic fetele astea și Andreea Bostănică și Daniela este adevărat, vorbim de niște chestii inimaginabile. Vă mulțumesc de suflet că ați stat cu mine. Ne vedem cu siguranță la următorul. O să vă dau update-uri pe TikTok. Make sure that you follow me there. TikTok, Instagram, anelix.tv. Dați un subscribe și aici la sora voastră. Vă rog din suflet că mă ajută enorm. Un like la clip, un comentariu cu ce vreți să mai vedeți pe viitor de la mine. Vă pupă sora voastră și vă iubește. Pa!